După ce, impresionați fiind, l-am fotografiat de mai multe ori de la nivelul bastionului pescarilor, prima zi în Pesta am dedicat-o vizitării Parlamentului Maghiar. Inaugurat în anul 1896 și de dimensiuni impunătoare, clădirea prezintă un dom uriaș, particularitate neobișnuită stilului gotic. Clădirea are 691 de camere, din care peste 200 sunt birouri, 90 de statui la exterior și 152 la interior. Pentru ornamente s-au folosit peste 40 de kilograme de aur de 22-23 de carate. În sala cupolei pot fi admirate podoabele coroanei maghiare. În partea aceasta a clădirii am remarcat statuia ecvestră a lui Gyula Andrassy, fost prim-ministru al Ungariei. La cealaltă extremitate rețin atenția două monumente, cel al conducătorilor Revoluției Maghiare de la 1848 și cel al lui István Tisza, fost prim-ministru al Ungariei. Luând la picior orașul, am fost impresionați de arhitectura, de frumusețea clădirilor. De asemenea, am remarcat că niciuna din impozantele clădiri despre care puteam bănui că sunt de patrimoniu nu era lăsată pradă degradării. Umblând haihui pe străzile principale, am trecut pe lângă teatrul de operetă unde, pe un ecran, se derula un videoclip de prezentare a celebrului muzical Jekyll and Hyde. Apoi, luând-o pe principalul bulevard al capitalei, Andrassy, am descoperit și opera maghiară. De o parte și de alta a intrării principale, am remarcat două sculpturi reprezentându-i pe doi maestri ai muzicii clasice maghiare, universalul Franz Liszt și Ferenc Erkel, cel care este considerat părintele operei maghiare. Tot el a compus și imnul național al Ungariei, adoptat în anul 1844. Cu arhitectură neorenascentistă, clădirea a fost inaugurată în anul 1884 pentru a permite cetățenilor burghezi ai capitalei să nu mai fie nevoiți să meargă la Viena pentru a urmări spectacolele de operă. N-am mai mers mult pe Andrassy și, puțin înainte de stația de metrou Togon, am ajuns în piața Franz Liszt, unde ne-am relaxat la o terasă și am servit câte un cafe frappé. Pentru cine dorește să înțeleagă mai bine spiritul poporului maghiar, trebuie să ajungă neapărat și în piața eroilor. Am coborât în stația de metrou cu același nume. Construit în anul 1896, metroul budapestan este, după cel de la Londra, cel mai vechi din Europa, fiind inclus, alături de strada Andrassy și piața eroilor, în patrimoniul mondial. Perspectiva oferită privirii la ieșirea din subteran este impresionantă. Piața este dominată de o coloană înaltă de 36 de metri, din vârful căreia veghează Sfântul Arhanghel Gabriel,
iar la bază sunt reprezentate statuile ecvestre ale conducătorilor celor 7 triburi ce s-au stabilit aici în anul 896. De o parte și de alta, în 2 semicercuri largi, sunt prezentate statuile regilor, ale domnitorilor din Transilvania și ale guvernatorilor maghiari. Întregul ansamblu este completat de monumentul eroilor maghiari aflat în fața coloanei centrale. În spatele ansamblului din Piața Eroilor se zărește Parcul Orașului, primul parc public din Europa, parc ce reprezintă o oază de verdeață și de relaxare pentru budapestani. Imediat ce am intrat, pe dreapta, am admirat această clădire a cărei destinație nu am aflat-o încă. Apoi, după traversarea podului, am descoperit castelul Huniazilor, o replică asemănătoare, dar mai mică a celui de la Hunedoara și care a fost construit în anul 1896, anul mileniului poporului maghiar. După cum se vede, castelul necesită, cel puțin la exterior, o reabilitare competentă. Aripa construită în stil baroc găzduiește Muzeul Agronomiei. În incinta castelului am descoperit o bisericuță și câteva sculpturi demne de evidențiat. A fost avocat, politician, un apreciat ministru al agriculturii. Om politic, fondator de spital, membru al Academiei Maghiare de Științe. Anonimus, notar anonim al regelui Bela, autorul celebrei cronici maghiare cunoscute ca Gesta Ungarorum. Continuându-ne plimbarea prin parc, am dat și de Casa Muzicii. O clădire modernă, din sticlă și care, totuși, se încadrează perfect în decorul natural al parcului. Spațiu mare în holul de la intrare, o scară spiralată, o instalație și mulți vizitatori. Sala de concerte. Clavimera, un instrument la care cei interesați pot experimenta, își pot însuși noțiunile elementare ale muzicii. Holul văzut de sus. În parc am remarcat și un frumos nud de femeie, al cărui autor nu l-am descoperit. Înainte de a părăsi parcul, am descoperit și statuia ecvestră a lui Iancu de Hunedoara, voievod al Transilvaniei, guvernator și regent al Ungariei, tatăl regelui Matei Corvin. Reveniți în Piața Eroilor, mi-am mulțumit doar cu câteva fotografii făcute galeriei de artă contemporană, păstrându-ne energiile pentru vizitarea pe îndelete a Muzeului de Arte Frumoase. Clădirea muzeului, inaugurată în decembrie 1895, cu ocazia aniversării unui mileniu de la formarea poporului maghiar,
găzduiește lucrări ale artiștilor maghiari contemporani și diverse expoziții tematice. Muzeul de Arte Frumoase găzduiește peste 100.000 de opere de artă internațională, acestea fiind organizate pe 6 secțiuni. Dată fiind varietatea și bogăția operelor de artă, prezentarea muzeului voi face, în curând, într-un alt videoclip. În ultima zi am dorit să vizităm sinagoga, clădire frumoasă. Ne-am rezumat doar la a surprinde câteva secvențe exterioare. Niciun vizitator al capitalei maghiare nu ar trebui să rateze o excursie cu vaporașul pe Dunăre. Traseul de zi este ceva mai lung, el ocolind și insula Margareta. De aici, de la pontonul 11, ne-am îmbarcat și noi. Am ales varianta nocturnă pentru spectacolul fascinant de lumini pe care capitala maghiară îl oferă turiștilor. Plecând din dreptul podului Elisabeta, în amonte, pe dreapta, am remarcat sala de concerte Vigado. Am trecut apoi pe sub poduri cu lanțuri și... iată și Academia Maghiară de Științe. Mai departe, se prefigurează silueta Parlamentului Maghiar. Imaginea nocturnă întrece toate așteptările. Bogăția de lumini creează un veritabil spectacol. Nu rămâne decât să ne bucurăm și, la fel ca toată lumea, să imortalizăm momentul. Ne apropiem de podul Margareta. Este locul de întoarcere a vaporului. În prim plan apare Biserica Sfânta Ana, iar în plan îndepărtat, Biserica Matei. Se arată privirii Palatul Regal, maestos și la fel de bine iluminat ca Parlamentul. După ce trecem pe sub podul cu lanțuri, ne bucurăm de o perspectivă apropiată și mai ofertantă. În dreptul podului Elisabeta, putem observa mai bine monumentul Sfântului Gellert și Statuia Libertății. Pe partea stângă, trecem pe lângă Balna Budapest, spectaculos centru cultural și comercial, inaugurat în noiembrie 2013. Pe partea cealaltă a fluviului, pe partea Buda, descoperim Universitatea de Tehnologie și Economie. Dar s-a dezlănțuit natura și, puțin înainte de a întoarce la podul Petefi, am încerut filmarea și ne-am tras la adăpost. De altfel, nici nu mai aveam mult până la pontonul 11.